limba română este limba de stat la noi în țară, Da. este limba declarației de independență, Da. este limba Constituției, limba scriitorului de Republica Moldova, este limba care a fost identificată de Academie de Științe de Republică, este limba de învățământ a noi în Da, stat la fel. da. Și este limba care o auzim deseori la televiziune, la radio, la canal. Informație, la media. Da. Și este o limbă europeană. Și noi avem petiție Aha. prin care dorim ca să îndemnăm oamenii ca la recensământ să aleagă limba română ca limba Să de răspundă stat. ca limba Da, română. că este limba de stat. Sau ca limba lor. Limba română, în general, și în România și Moldova, de fapt, aceeași limbă, numai că la noi în Republica Moldova, adică avem graiul moldovenesc. Da, da. Când Ei au graiul lor, noi Da, am. adică e aceeași limbă, pur și simplu noi avem accentul nostru și graiul nostru. Fiecare sat are lui graia. Da. lui, Da, așa, eu, așa da, că- de acord. Și fiecare regiune în România au Da. și ei graul. Ei și știu și acolo tot așa vor și în Franța și în Anglia. Fiecare Regiune. Da, Da. Fiecare vorbește cu graiul Și său. engleză și... Demna pe alții să facă fel să recunoască limba română ca limba de Ei, stat. vecinii, toți sunt români, ei s-au Din ce sat? Din ce țară? din Cricova. Ei strădăbunii și părinții noștri au fost, noi, A fost români. fost români, noi nu suntem de vină. Eu consider că eu nu trebuie să mă duc să redobândesc cetățenie. Cine a încheiat Molotov-Ribbentrop pactul, acela automat, asta eu socot că e o josire. Și eu sunt de acord, pentru că, uitați, în Germania de Est și Germania de Vest, toți germanii au avut cetățenie prin Constituția Germaniei. Deci, când cei din Est treceau hotarul, ei primeau buletine automate în 10 zile, pentru că nu era nevoie de procedura de redobândire. Drept de a primi cetățenie în partea aceea. Ați văzut? Cel mai simplu. Da. Numai o adeverință din nașa părinților și el primesc cetățenie rusă. Acordat cea mai simplă drept de cetățean al României. Era 3-4 milioane și de acum Republica Moldova Era unită. În Europa. Era unită. Da. Nu mai trebuie să fie din sârmă ghimpate, făcute de simboluri în timpul lor. Da, fiindcă 300.000 acum la referendum și la alegeri prezidențiale, ei să participe. Dar care să fie decizia lor? Ei tot spun că eu tot cetățean al Republicii. Da. Și Găgăuze și partea aceea. Ei sunt pregătiți, dar nu pentru întregarea europeană. Ei să fie împotriva. Și Pentru sabotaj. 300.000 luăm dincolo, să adună. Da.